Salutare tuturor! Azi vom pregăti o prăjitură cu brânză foarte simplă. Fără aluat, se face repede și din puține ingrediente. Pentru această prăjitură vom avea nevoie de 500 de grame de brânză dulce de vaci, 200 ml de lapte, 120 de grame de zahăr, o linguriță de coajă de lămâie rasă, 60 de grame de griș, 40 de grame de făină, 3 ouă și 80 de grame de picuri de ciocolată. Picurii de ciocolată puteți să-i înlocuiți cu stafide, cu fructe de pădure roșii, proaspete sau congelate, sau puteți să lăsați prăjitura simplă. Haideți să începem! Pentru această rețetă vom avea nevoie de un mixer. Totul se face foarte repede. Vom pune brânza. Vom folosi acest robot de bucătărie în care vom pune brânza dulce. Vom adăuga laptele. De fapt, punem pe rând toate ingredientele, în afară de picurii de ciocolată. Și vom mixa. Punem capacul. Am pus toate ingredientele în robotul de bucătărie și vom închide capacul și îl mixăm cam 10 secunde. Atât. Aluatul nostru, îi verificăm consistența. Verificăm consistența aluatului, este perfect. Și acum îl vom turna într-o tavă pe care o pregătim cu hârtie de cop. Preîncălzim cuptorul la 160 de grade, luăm o tavă de 20 x 30 de centimetri în care vom turna amestecul de brânză. Și acum vom presăra picurii de ciocolată. Dăm prăjitura noastră la cuptor la 160 de grade pentru 35-40 de minute. Prăjitura noastră este gata. Tocmai ce am scos-o din cuptor, încă este fierbinte. O vom lăsa să se răcească la temperatura camerei și apoi se poate felia. Prăjitura noastră s-a răcit. Am tăiat-o și așa arată. Ușor rumenă pe margini, iar în rest este perfect coaptă. Și este cremoasă și delicioasă.